vezi voie cu ascultare, pe calul i-a întâmplare. Să cu ascultare, pentru i-a dat întâmplare, că cealaltă dacă a greșit, domnul Dirai l-a părut. Citiți, băieți, și ascultați, nu ca lasă vă șegați. Eu sunt singur Domnul tău, te-am făcut cu gândul meu. Toate lumele am zidit, toate la lor le-am pornit. Pomii cu florile, munții cu fiarele, ziua soare și lumină, noapte pe cer, stele și lună. Câmpiile cu vii curate, foarte mult luminate. O, Doamne, fata, îndurare, și cu gândul tău cel mare, ai pus lumea la lumină, și le-ai dat ta grădină. Vede-vă grădina ta, frumoasă-i ca lumina, vie împărăția ta, până veci totdeauna. Toate le-am făcut frumoase, foarte mult luminoase. Soarele cu mândră față, la toate le-am dat viață. Iar i-a dat cel plăcut, pe care l-am zidit din pământ, eu azi te pun în rai, sub a mea voie să stai. Să fii craiul raiului, la umbra vedemului, iar din acest rodit pom, tu sigur să fii domn. Ca din el să nu mănânci, foamele să nu le strici, că de le vei strica vei muri și în rai nu vei locui. Adam a fost înțeles, poate și supărat, sub al vedemului plou, aflându-se sigur domn. Adam a fost adormit și Dumnezeu l-a trezit. Adame, nu te trezește, cu Eva te logodește, că vă dau împărăție de-a voastră să fie. O, Doamne, cu a ta îndurare și cu gândul tău cel mare, astăzi m-ai făcut mireasă și m-ai pus în rai căiasă. Vezi-mă, soția mea, este din coasta mea. Vezi tu cum podobit, vezi tu bani și ciutele și auzi tu pe să filipii și pe Domnul o gând. Vezi-mă cum să trăim la Dumnezeu să nu greșim, să trăim ca îngerii, să nu trăim toți pomii. Dar la acest rai podobit pe care Dumnezeu l-a rânduit, soarele cum strălucește, luna cum se zărește, stele cum răsăresc, foarte mult strălucesc. Dumnezeu acest prea sfânt, i-a trecut de pe pământ. Domnul din lume a sus, până la iadul de jos. Să văd dintr-un rai, să văd valuia ta trai, să văd Adam cum trăiește cu Eva, cum se locotește. Eu întreb ceva să găsesc, ceva să dobândești. Diavolul ăla e frânt, rostește ce mirosim, și te facă otând, aflându-o înșelând. Eva nu s-a priceput, că-i diavol necunoscut, diavol mare celălăcut, aiatului lucrător. Aici e pasărea mea, ce-ai vrea tu, dă-te la ispitirea mea. Dă-te, mă, ce știu eu, și ca și Dumnezeu. Vezi tu omul cerăvit, pe care Dumnezeu l-a rânduit. Ca din el să nu mănânci, pomele să nu le strângi, că de le strâng ai murit și la nu-i mai locui. Dar nu știi că ele nu-i murit și mai fericit să fii. N-a poma se îndulcește, dar inima scoptește și pădamul amăgește. Că Dumnezeu îi sus în cer și nu te vede, ascultă-mă și mă crede. O, Adam, al meu bărbat pe care Dumnezeu mi te-a dat, ia poma din focul meu să te știi tu Dumnezeu. O, Doamne, eu ce-am făcut? Bine nu m-am priceput. Am mai
Numai care am greșit, de ce bine m-a lipsit. Căzând din binele meu, dulcea meu Dumnezeu, rogul-mă, îndreptează-mă, Doamne Sfinte, iartă-mă. Tu, Adame, ce-ai lucrat? De porunca mea ne-ai ascultat. De ce ai crezut la minciună și nu la porunca mea cea bună? Acum vezi blestemați, pe pământ aruncați. Mihail Arhanghel, ca mea poruncă grăbește, să-ți dau sabia ție, tăierea capului să fie. Cu ea să-i biruiești, cu păcătos te mântuiești. Adame, soție și evitare, soție. Dumnezeu m-a trimis și la voi a venit. Dei să mă prăpădești pe pământ să vă stărești. Din pomul ăsta de ceas mâncat, de ceas să și la minciună și la porunca lui cea bună. Acum vezi blestemați, pe pământ aruncați. Lucru bun să nu gătați, de altul să vă apucați. Adam, lucru bărbătești, Eva, lucru măirești, măirile cu lucrul să n-ai venit un sport, că și cu ea găsit, că Adam n-a amăgit. Lucrul să și-l îmbrace cu hainele ce și-a face, singură cu mâna sa, de ce-a încălcat porunca, să spere, să curățească și așa nume să trăiască. La slava mea, singur cu mâna ta să-ți adorisești lumea, din dor de zi și până seară, până se vei întoarce iară, din acel pământ în care ați fost din cu toții, și veți muri comandă cu ai toți nepoți și nepoate. Groaznică întristare, amare suspinare. Plează și mă fără din cea mai sfântă țară. Te învăși și dezbrăcași de diavolul în ea. Norodul tău să trăiască, copii să se domnească, fimeile să se ia-tu pe țărânt în cele mai grele buni, ca iadul să dobândești și el să moștenești. O prezență nu mai fi, nici încă să nu se scrie, o mașine casmale, văzând a Domnului Zale. Amara nu încercai că din tine mă scăpai. O să îngrădină bine și acum ar ține tine. Ce nu din pământai, că cu pielea mă aflai. Că un foarte a fost rodit și o tare am lăcomit. Grele-ți, Doamne, păcatele mele, fă-le, Doamne, ușurele. Le iartă, le amăgește, Doamne, le măcostovește. Ia-mă de la bolnăvire, veze mele fericire. Fă-mă ca pe un voinic să fiu araiul, vede. Iar Domnul îndurat, pe Adam l-a căutat și așa a cuvântat. Nu privește a pedepsi și a pedepsi pământ. Eu pe pământ voi ca să fiu, ca să mor și ca să viu. Capul șarpele voi sparge și pe voi din iar voi scoate. Prea eu vi-l dărui și cu mine vezi fi. Tata ne ce cu mine a gândit. Șarpe să te faci, cu pământ să te tragi, iar când te-a doreai capul, ești la drum și scoate leacul. Toată lumea te urască, capul tot și se vrească. Fericirea ne-ai stricat, pe care eu le-am căutat, și te pun amăgitor și viclanul șterător, și tu toată ai de leacul, ce de asemenea. Face bună, mă știceapa, că bine am umbrat, am găsit, am dobândit. Păi și o face nu departe, dă-mi din binele tău parte. Ce să vă ție, tătul, de la domnălinie. Păi mai cum e sufletul și a tău să rămâne trupul. După trupul e da, dar trupul e tăpătat. Trebuie să mergi ca să cerci, lucrul din la mistrădii, tu-ți e gata de pornit. Voi fără să nu te ascultă, dacă fie încălcat, nu trebuie să stau la foc, dacă n-am găsit de tot, să mai ducă un făcut, poți de șorțul, să nu întrebă ca să crește vița noastră și să ne mai răspăta, să nu stau fetele, le ducește, le vârcește, la șoriță le Binecările corece și gădiere de veci. Binecătatea o afară și ajută pe sărmani. Deci iar Dumnezeu prea Sfântul care a zidit cerul și pământul, în veci fie preamărit, că cel toate le-a zidit. Vedeți oșetii la Abraham, cu constiloia ta, să cântăm versuri de tale, pe caloia ta, cântare, cântarea ta, dacă greșit.
Această zi preamărită, sărbătoare fericită. Vă dorim ca să vă fie la mulți ani cu bucurie, la mulți ani să vezi color din astea lui Iisus Hristos. Totul plătit casă, casă, nimeni de mas nu o lasă. Nimeni lume nu se dură, s-o primească la căldură. Lasă-mă în patul tău, ca să nască fiul meu. Eu patul nu ți-e poșta, că-ți n-am unde mă culca. Tu te încași dul vitelor și te așează ghezea lor. Căci vitele n-au ce face, n-o lăsa să naști în pace. Dar Maria nu știa că-n grași boii se aflau. Boii ce